Ia auziți, ia auziți, salam, salam, ia auziți. Mânca salam, salam, mânca salam, salam. Mâncați, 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 salam, salam, salam. Mâncați, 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 salam, salam, salam. Mâncați, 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 că mâine și crepați. Mâncați, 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 salam, salam, salam. Mâncați că mâine crepați. Mâncați, poftiți, mâncați. Mâncați, mâncați, pariză și salam. Mâncați, crepați, mâncați, crepați, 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 crepați. DJ Bobby Lemon got me get the first side. Let the baby have a body level, why me just night. It ain't bad, it ain't bad, it ain't bad.